Aleluia! Play, confirm, bagă mare! Bă, dar când deschid primul joc, tot timpul așa se chinuie, bă, să-l deschidă, mă. După aia merge brici. Ia, cât ne dai? 20, băi. Hai, mă, n-am. Era de așteptat, dar eu îți dau în prima mână cu capa jos, uite, și mai deschid unul. Și mai deschid unul. Băi, da. Băi, da. Asta înseamnă să fii mafiot. Aia e, gamble. Gambler. Mă, că am văzut astăzi o postare pe internet cu fără ce chestie din viața ta n-ai putea trăi. Sau viața ar fi tristă fără, așa era. Viața ar fi tristă fără, puncte. Am văzut astăzi o postare de aia. Viața ar fi tristă fără... Ia să-i dau play. Fără manele, bă! La un miliard, cartii negru de găsit, femeie de calitate. Cum e diamantul, peste ce gara. Lângă tine zi de zi, toți banii mi-aș cheltui. Da. Deci asta e. Deci, cum era, mă? Viața ar fi tristă fără manele. Cam așa ceva era postarea aia. Viața ar fi tristă fără puncte. Cu chinta făcută mă mai servește asta cu o vreo fisă. Aoleu, pe ce ai făcut bobiță? Bă, să mă întind și eu, bă, că sunt înțepenit. Hai cu capa, bravo, frumos. Și acum o simplă formalitate. Trebuie să-i dăm țucahara la brazilianul ăsta, Nijalău, la Nija ăsta. El e Nijalău. Live de pe Elveția suntem acum, Elveția, bă. Elveția. Vă dați seama. Elveția. Eu sper să aibă totuși șeptarul. Nijalău ăsta sper să aibă șeptarul. Și să-mi arunce acum. Da, bun. E bun. Q nu arunca, dama nu arunca. Și mănânc și eu, bă, după ce fac pokerul ăsta, bă, că... E pomiță. Apăs pe laptopul ăsta ca la păcănele, exact ca la păcănele apăs. A avut băiatul, bă! Și casc, și bagolin, mă, hai mă că bagolin. Fingers crossed și olin. Țineți pumnii.
Țineți pumnii, dați un like. Dați un like dacă viața ar fi tristă fără manele. Să vedem câte like-uri strâng. Ar fi tristă viața fără manele? Cu siguranță. Hai mă să dau col cu toate că pe ăsta nu-l văd eu să bage el vreun rei sau vreun olin cu vreo carte mai slabă. Că ăsta e ninja, mă. Ăsta e Silent Strike. Hai. Hai să vedem. Are as Q. Are as Q băiatul. Ce stai, mă, și te... Bă, are și marța cașuri în el, mă. Are și marța cașuri în el. Astăzi, ce să vezi, mă opresc într-o parcare și primesc o plasă, mă. Vine unul la mine, trăgea un cărucior după el. Și vine cu plasă. Și eu când îl văd am crezut că el vrea să vândă. Și îl întreb, e cu bani sau fără bani? Omul vorbea engleză. El fără bani, no money. Da, mă, plasa încoa. No, și mi-a dat plasa. Mi-a dat plasa, cadou, bun, frumos din partea lor. Erau de la Crucea Roșie ceva. Și după ce îmi dă plasa, vine cu Biblia tiristului, auzi, mă întreabă din ce țară îs, zic România, și îmi dă o Biblie de asta scrisă în limba română, el fiind elvețian. De ce este elvețian? Mulțumindu-mi că muncim pentru ei. Pe la ei, că muncim pentru ei, că muncim în țara lor. Da? Treaba asta, cum am primit cadou de la Moș Crăciun, o să-l pun într-un videoclip următor, trag vlog de alea, știi că mai fac și trag vlog. Pentru cine vrea să interesat să vadă pe acolo. Trag vloguri. Plimbări cu camionul, prin firme. No, și în Elveția mi-a dat ăsta, mă. Biblia tiristului. Bă, ești nebun, așa scrie, mă. Biblia tiristului. Și o bere și un lapte și ceva odorizant. O bere, dar bere fără alcool, mă. Deci bere fără alcool, 0,0 berea. Da, mă, și sincer să fiu, mi-a făcut ziua mai bună, așa, parcă mi-au mai dat un zvâc în mine, o încredere, așa, că zic, ia uite, bă, mai e și oameni buni pe lumea asta. Da, mă. S-a câștigat jocul ăsta. Avem câte minute? Avem 8 minute, e de ajuns. Arrivederci.